Bună seara! Este bine să fim împreună astăzi, Joia Mare, ne amintim ziua în care Iisus a instaurat sacramentul sau închinarea prin trupul și sângele Lui, luând parte la suferința Lui și înviind împreună cu El. Acesta este simbolul pe care ne-l aducem aminte. Vă invit să vă ridicați și haideți cu atitudinea potrivită acestei sărbători să venim înaintea lui Hristos. Viață nouă, dar Tu mi-ai dat la calvar. Tu nu te-ai dat înapoi. Ce ai băut întreg paharul acesta al suferinței. Ai luat toate păcatele noastre. Ai mers până la capăt. Te-ai smerit. Te-ai jertfit pentru noi, pentru mine, pentru tine. Ce har să fim ai Tăi. Să Te cunoaștem. Doamne, ce am făcut noi să merităm asta? Nimic. Și doar Tu, în dragostea Ta, Te-ai plecat asupra unor păcătoși și ne-ai dat har. Și astăzi suntem aici să-Ți cântăm, să ne închinăm, să Te celebrăm pe Tine.
Știind că vine un calvar și că viața e un dar, crucea e ales. Și cu mănunchi de spin pe cap, ca noi să nu fim condamnați, crucea e ales. Deși durerea crucii te-a zdrobit, ascultător, prin moarte ai biruit, mi-ai dat viață că-și mai iubi. Îți aduc laudă pentru vecii, a ta iubire m-a copleșit, mi-ai dat iertare și-s fericit. Ca să frângi al morții boli și din rușine să ne scoți, crucea e ales. Ca să fii biruitor și să ne fii mântuitor, crucea e ales. Și suspinând ai spus în ruga ta, nu voia mea, ci Tată voia ta. Viață, că-și mai iubi, îți aduc laudă pentru vecii. A ta iubire m-a copleșit, mi-ai dat iertare și-s fericit. Prin moarte ai biruit și suspinând ai spus în ruga ta, nu voia mea, ci Tată voia ta. A ta iubire, a ta iubire, a ta iubire m-a copleșit, mi-ai dat iertare, mi-ai dat iertare, mi-ai dat iertare și-s fericit. Mi-ai dat viață, își mai iubi, îți aduc laudă pentru vecii. Ți-aduc laudă pentru vecii, a ta iubire m-a copleșit, mi-ai dat iertare și-s mulțumim, Iisus, că ne-ai dat viață. Mulțumim, Iisus, că ne-ai dat iertare. Și îți mulțumim că ne-ai iubit până la capăt. Ai știut ce urmează în această zi de joi. Ai știut ce urmează în ziua de vineri. Dar ai ales să ne iubești. Și în această seară, o parte din biserica ta strânsă aici, ți se închină ție, Hristos. Ne-ai dat viață. A ta
ta iubire ne-a împlinit, ne-ai dat iertare, ai dus împlinire în noi. Îți mulțumim, Iisus. Recunoaștem că nu meritam harul, dar ni l-ai dat, l-ai turnat și am gustat iertarea ta. Primește, Hristos, toată închinarea bisericii noastre. La această zi sfântă de joi ne adunăm și ne amintim de tine, Hristos. Și vrem să ne oprim și vrem să ne amintim de profunzimea acestor clipe când Hristos te-a intersectat cu natura umană coruptă, fragilă, te-ai privit spre oameni, spre trădările noastre. Și în ciuda a ceea ce descoperi despre noi, ne-ai invitat la cină. Tu ne inviți, Hristos, la cină. Tu ne inviți la masă cu tine. Tu ai deschis porțile cerului pentru noi, ca noi, așa cum suntem, să putem să gustăm împlinire, scop, eternitate în tine. Îți mulțumim, Hristos. Ne-ai dat viață și îți aparține ție. A ta să fie gloria în veci de veci. Ar vrea să citim din Evanghelia după Matei câteva versete. Dacă ați urmărit calendarul săptămânii acestea, versetele pe care le citesc au fost pentru ziua de miercuri. Mi se pare că Matei așează în mod atât de frumos un contrast între ceea ce a consumat această femeie care a spart un vas de alăbastru și trădarea lui Iuda. Matei 26, începând cu versetul 6. Când era Iisus în Betania, în casa lui Simon leprosul, s-a apropiat de o femeie cu un vas de alăbastru cu mir foarte scump și pe când sta el la masă, i-a turnat mirul pe capul lui. Ucenicilor le-a fost necaz când au văzut lucrul acesta și au zis: ce rost are risipa aceasta? Mirul acesta s-ar fi putut vinde foarte scump și banii să se dea săracilor. Când a auzit Iisus, le-a zis: de ce faceți supărare femeii? I-a făcut un lucru foarte frumos față de mine, pentru că pe săraci îi veți avea întotdeauna cu voi, dar pe mine nu mă veți avea întotdeauna. Versetul 14. Atunci, unul din cei 12, atunci când această femeie care nu era dintre cei 12, atunci când această femeie care nu era bărbat, a venit și a făcut acest gest atât de frumos să vină cu o închinare atât de scumpă, un vas care costa atât de mult, atunci unul din cei 12, numit Iuda Iscarioteanu, s-a dus la preoții cei mai de seamă și le-a zis: ce vreți să-mi dați și îl voi da în mâinile voastre? I-au cântărit 30 de arginți. Din clipa aceea, Iuda căuta un prilej nimerit ca să-l dea pe Iisus în mâinile lor. Ce contrast! Se spune că vasul de alabastru ar fi costat cam 300 de arginți. Și atât această femeie, care nu era dintre cei 12 ucenici, vine la Iisus și cheltuiește 300 de arginți doar pentru un gest, doar pentru un simbol. Atunci, în acel timp, Iuda, unul din cei 12, îl vinde doar pe 30 de arginți. 10% din costul acestei femei. 30 de arginți era plata pentru un sclav dintre cei mai slabi și mai netrebnici. Este o zi în care poate ar trebui să ne întrebăm cât ne costă să ne închinăm lui Iisus și care e prețul trădării de care suntem în stare. Și hai să ne rugăm. Vă încurajez, dacă puteți, toți cei care puteți, să îngenunchem în clipele următoare și să ne rugăm în fața lui Iisus și să aducem lui închinarea care costă și să ne cerem iertare pentru clipele trădării. Hai să ne rugăm împreună.
uita că ce ai fost păgăsit. Sunt acceptat că ce ai fost condamnat. Și viață am acum, iar Duhul tău e în mine, că ce ai murit și ai înviat. Sunt iertat că ce ai fost părăsit. Sunt acceptat că ce ai fost condamnat. Și viață am că ce ai fost condamnat. Și viață am acum, Duhul tău e în mine, că ce ai murit și ai înviat. Și dragoste de Dumnezeu, sunt doar un rege în locul meu. Ce dragoste uimit privesc, cu bucurie te slăvesc, în tot ce fac te preamă. În tot ce fac te preamăresc. Și haideți în aceeași atitudine de mulțumire și de adorare să venim în rugăciune înaintea Lui. Aleluia, cânt,
puteți să ocupați locurile pentru câteva clipe. Aș vrea să zăbovim acum și să ne pregătim să ne rugăm pentru, mulțumesc, Pavel, pentru evanghelizarea din 8 mai, când în biserica noastră vrem să îl celebrăm pe tată, care e trecut așa în umbră de 8 martie. Uite că anul ăsta nu este 8 martie, este 8 mai. În fața scaunului ar trebui să aveți mai multe taloane. Vă rog să le selectați pe cel verde și cel care este alb, dar are același conținut aproximativ cu cel verde. Sunt locuri în sală unde nu veți găsi aceste taloane, pentru că am făcut doar 300. Roxana mi-a spus că locurile de acolo din spate nu au taloane. Dacă nu aveți, puteți să coborâți chiar acum și să luați dintr-un buzunar disponibil aceste două taloane. Ce o să facem acum? O să ne rugăm. O să ne luăm un timp în care vom sta într-o atmosferă de rugăciune și aș vrea să începem cu talonul acesta verde. L-ați găsit? L-a găsit cineva? Puteți să-l ridicați? Hai să-l vedem, sus, verde. Încă nu s-a umplut sala de verde, mai așteptăm o clipă. Dacă nu aveți taloane, vă rog, nu deranjați pe nimeni, mișcați-vă, ieșiți de acolo dacă vreți să participați la acest moment. Vă invităm să vă ridicați și să alegeți taloanele de la un scaun disponibil. Și haideți acum să ne rugăm. Ce o să facem? O să pregătim acest moment cu rugăciune. Mai întâi aș vrea să ne rugăm ca Domnul să ne clarifice care sunt persoanele pe care le vom invita pe 8 mai la acest eveniment. O să începem cu această rugăciune și în timp ce ne rugăm aș vrea să scriem pe talonul verde 4 nume sau mai multe legat de această invitație pe care vrem să o facem disponibilă pentru persoanele din inima noastră, din viața noastră. După ce vom scrie pe talonul verde, aș vrea să scriem același nume și pe talonul acesta pe care o să-l punem imediat în colectă. Peste câteva clipe ne vom închina cu darul de bunăvoie și o să punem acest talon alb acolo, pentru că biserica se va ruga pentru aceste nume. Vom avea o zi de post și rugăciune într-o seară de miercuri, când ne vom strânge special să ne rugăm pentru numele care sunt trecute aici. Așa că, haideți să începem cu o rugăciune și în timp ce ne rugăm să luăm talonul verde și să scriem nume într-o stare de căutare lui Dumnezeu. Hai să ne rugăm! Ne rugăm pentru toți cei dragi ai noștri și în special ne rugăm pentru aceste nume pe care le-am scris și îți cerem ca Tu să deschizi căi pentru a ajunge la inima lor. Ne rugăm să ne ajuți să fim ascultători de vocea Duhului Sfânt, care poate zilele următoare ne va conduce spre diverse căi, printr-o interacțiune, un dialog, o faptă bună, un cuvânt de încurajare spre aceste persoane pentru a le arăta dragostea Ta. Și ne rugăm pentru ziua de 8 mai. Ne rugăm pentru toți bărbații pe care îi vom invita și toți participanții și toate doamnele care vor fi aici, tineri, adolescenți, copii poate. Ne rugăm ca toți să audă vestea Ta. Și ne rugăm pentru un duc de revelație în cunoașterea lui Iisus. Și ne rugăm ca biserica să proclame adevărul despre cine ești Tu, despre cine este omul și despre care e soluția pe care o avem în această lume, să Îl cunoaștem pe Dumnezeu. Ne rugăm să ne dai curaj. Ne rugăm să lași putere în rostirea cuvântului. Doamne, cerem aceste lucruri în numele Domnului Iisus Hristos și îți mulțumim pentru tot ce faci Tu. Amin. Dragii mei, frați și surori, vă salut în această joie mare pe fiecare dintre dumneavoastră și îmi exprim nespusa bucurie de a fi din nou acasă, de a vă revedea. Și mai mult decât orice, de a celebra ceea ce se întâmplă în această săptămână atât de specială pentru noi. Vă aduc salutările fraților și surorilor cu care am interacționat, așa după cum știți, împreună cu soția mea am fost la anunta copilului unei verișoare de a ei și cu acest prilej am ales să vizităm anumite biserici partenere cărora le-am mulțumit pentru că au fost alături cu noi, alături de noi de-a lungul anilor în care noi am construit tot ceea ce se vede aici. Tocmai ce am venit acasă, așa că dacă spun anumite fraze pe dos sau vă salut cu bună dimineața în loc de bună seara,
O să vă rog să-mi acordați ceva circumstanțe atenuante, că nu am venit, nu am revenit la fusul normal. Este Joia Mare. Este una dintre zilele cu semnificații foarte, foarte speciale pentru noi creștini. Iisus, în această zi, își instruiește ucenicii săi, în mod special pe Petru și pe Ioan, să rezerve o cameră specială unde el dorește să serbeze Paștele împreună cu ai săi, Paștele după ritualul iudaic. Și acolo, în timp ce servește masa pascală împreună cu cei 12 ucenici ai săi, le vorbește despre faptul că urmează să fie trădat. Unul din cei 12 urmează să devină trădătorul. Și în momentul în care fiecare pe rând se întreabă, nu cumva sunt eu, Doamne? E momentul în care Mântuitorul, în mijlocul mesei aceleia, instituie ceea ce noi avem în această seară, cina Domnului. Joia Mare e ziua în care Mântuitorul ia rolul de slugă, sluga care trebuia să spele picioarele celor care intrau în casă. Sigur, așa erau vremurile, oamenii nu aveau încălțămintea pe care o aveam noi, veneau prăfuiți, transpirați. Era unul dintre gesturile nobile pe care le făcea gazda atunci când își primea musafirii. Și de obicei, lucrul acesta îl făcea robul casei. Și Iisus, care este Dumnezeu întrupat, se ridică de la masă, își dă jos brâul și se pleacă și îi spală pe ucenici, le spală picioarele. Și acolo, în camera aceea, Iisus își ține ultimul său discurs, așa cum este descris el în Evanghelia după Ioan, capitolul 13 până la capitolul 17. Și după ce își termină mesajul pe care îl comunică ucenicilor, împreună cu ei cântă imnul acela specific acestei sărbători, ca apoi să plece de acolo și să se îndrepte spre muntele măslinilor. Tot în această zi, Mântuitorul prezice faptul că Iuda se va lepăda. Și apoi Iisus împreună cu ucenicii săi merge în Ghețimani, unde se roagă, unde ucenicii adorm de prea mult timp petrecut acolo, unde trăirile emoționale sunt de o intensitate atât de mare încât transpirația lui se transformă în picături de sânge. Este locul în care Mântuitorul se identifică cu moartea, cu păcatul meu, cu păcatul nostru, unde trebuie să bea paharul nelegiuirilor noastre și unde va spune în cele din urmă, facă-se voia ta. Aș vrea să vă amintesc că la această sărbătoare a cinei Domnului, de fapt, noi ne amintim de un moment pe care evreii îl sărbătoresc în istoria lor, când Dumnezeu cu braț puternic i-a scos din Egipt prin Moise și trecându-i prin pustiu i-a dus în țara promisă și în ultima noapte pe care evreii o petrec în Egipt. Acolo vor serba pentru prima dată în istoria umanității Paștele. Ei bine, sărbătoarea Paștelor, atât în Antichitate cât și în lumea modernă, are o lungime de aproximativ 4 ore. Masa aceasta era deschisă de bătrânul casei, cel mai în vârstă, și erau 4 pahare, fiecare din el semnifica un moment special al acestei mese. După ce rostea rugăciunea, bătrânul casei lua primul pahar, care era paharul binecuvântării. Și acela era momentul în care se deschidea masa aceea specială. După aproximativ o oră, lua cel de-al doilea pahar, care era paharul judecății. Și apoi urma cel de-al treilea pahar, care era paharul răscumpărării. Ei bine, în acest moment,
De obicei, fiecare membru al familiei avea o bucată de pâine, de azimă în mână și cel de-al treilea pahar. Și acesta este momentul în care Mântuitorul spune, luați, mâncați, acesta este trupul meu. Apoi se citea din Psalmul 118 și urmea cel de-al patrulea pahar, paharul proslăvirii sau paharul binecuvântării. Când citiți Evanghelia după Luca cu cina Domnului, veți constata că după ce Iisus a luat paharul și l-a dat ucenicilor zicând, acesta este sângele meu care se varsă pentru mulți spre iertarea păcatelor, evanghelistul spune, și apoi a mai luat un pahar. E vorba tocmai de acest pahar al proslăvirii, al binecuvântării. Și după cel de-al patrulea pahar, cel mai tânăr din familie era trimis afară să verifice împrejurimile dacă nu cumva Ilie, cel care trebuia să pregătească calea lui Mesia, este prin preajmă. Pentru că se cultiva așteptarea aceasta. Într-o zi, Dumnezeu ne va trimite Eliberatorul, Răscumpărătorul, ne-l va trimite pe Mesia. Dar înainte trebuie să vină Ilie, cel care va pregăti calea Domnului. Dragii mei, din tot ceea ce se întâmplă Joia Mare, aș vrea să aleg un personaj pe care aș vrea să-l aduc în atenția dumneavoastră și apoi să ne oferim posibilitatea ca în lumina cuvântului lui Dumnezeu, înainte de a ne împărtăși cu trupul și sângele său, să ne cercetăm și noi. Iuda, prietenul care trădează. Vă rog să deschideți împreună cu mine Bibliile la Evanghelia după Luca, capitolul 22. Și vreau să citim de aici primele 6 versete. Evanghelia după Luca, capitolul 22, de la versetul 1 până la versetul 6. Praznicul azimilor, numit Paștele, se apropia. Preoții cei mai de seamă și cărturarii căutau un mijloc cum să omoare pe Iisus, căci se temeau de norod. Dar Satana a intrat în Iuda, zis și Iscarioteanul, care era din numărul celor 12. Iisus a dus să se înțeleagă cu preoții cei mai de seamă și cu căpeteniile străjerilor templului cum să-l dea în mâinile lor. Ei s-au bucurat că au căzut la învoială să-i dea bani. După ce le-a făgăduit că li-l va da în mâini, Iuda căuta un prilej nimerit ca să-l dea pe Iisus în mâinile lor, fără știrea norodului. Iuda este unul dintre cei 12. Este prietenul celorlalți, dar este prietenul Mântuitorului. Și totuși Iuda alege să-l trădeze pe Mântuitorul. În Ezechiel, capitolul 33, versetul 13, Dumnezeu spune în felul următor. Când zic celui neprihănit că vei trăi negreșit, dacă se încrede în neprihănirea lui și săvârșește nelegiuirea, atunci toată neprihănirea lui se va uita și el va muri din pricina nelegiuirii pe care a săvârșit-o. Ei bine, Iuda este un astfel de personaj. Este un personaj căruia Dumnezeu i-a făcut promisiuni, dar care, spre sfârșitul vieții lui, săvârșește nelegiuirea și atunci toată neprihănirea lui îi se uită. Este trist, este tulburător că acest lucru se întâmplă cu unul dintre ucenicii săi. Când te uiți pe toate listele care vorbesc de cei 12 apostoli, Iuda este ultimul. Și aproape de fiecare dată se spune despre el că este cel care urma să-l vândă pe Mântuitorul. Iuda a fost trimis în lucrare împreună cu ceilalți 12. Vă imaginați? Iuda a predicat Evanghelia. Iuda a scos demoni. A vindecat bolnavi.
a experimentat puterea lui Dumnezeu în viața lui. Și cu toate acestea, Iuda devine un trădător. Oare s-o fi născut Iuda trădător? Oare s-o fi născut Iuda un nelegiuit? Când am citit textul acesta, am observat în versetul 3 că este un moment în care Satan a intrat în inima lui Iuda. Citesc, recitesc versetul 3 din textul nostru, Luca 22. Dar Satana a intrat în Iuda, zis și Iscarioteanul, care era din numărul celor 12. Ioan, în Evanghelia sa, în capitolul 13, versetul 2, spune că în timpul cinei, după ce diavolul pusese în inima lui Iuda Iscarioteanul, fiul lui Simon, gândul să-l vândă. Și apoi în același capitol din Ioan 13, versetul 27, scrie: cum a fost dată bucățica? A intrat Satana în Iuda. Iisus i-a zis: ce ai să faci? Fă repede. Interesant. Unii se împărtășesc ca să-i permită diavolului să intre în viața lui. Acesta este Iuda. Iuda s-a lăsat condus de diavol. La început a fost un om sincer. A fost ales alături de ceilalți 12 după ce Iisus a petrecut o noapte întreagă rugându-se în mod specific care sunt oamenii în care trebuie să investească. Eu cred că Iuda a fost un om cinstit la început. A fost casierul grupului. Iisus l-a investit cu această încredere. În Ioan, capitolul 12, găsim momentul acela în care Iuda manifestă ceva din inima lui pervertită între timp. Vă amintiți când femeia a spart vasul de alabastru și cu parfumul acela scump a uns trupul Mântuitorului? Iuda este deranjat. Și iată cum spune Ioan 12:6, când acesta spune: trebuia să se vândă parfumul și cu banii de pe el să se fie ajutat săracii. Ce nobil pare! Zicea lucrul acesta nu pentru că purta grijă de săraci, ci pentru că era un hoț. Ca unul care ținea punga, lua ce se punea în el. Ce trist este că un om cinstit în timp se pervertește. Când Iisus îi spune lui Iuda: fă ce ai de gând să faci, ucenicii credeau că Mântuitorul le-a spus: du-te și cumpără ceva ca să prăznuim împreună. Dragostea de bani a fost în inima acestui bărbat și diavolul a speculat-o. În 1 Timotei, capitolul 6, cu versetul 10, citim căci iubirea de bani este rădăcina tuturor relelor și unii care au umblat după ea au rătăcit de la credință și s-au străpuns singuri cu o mulțime de chinuri. Eu observ că diavolul este foarte generos. Și slăbiciunea noastră, el vine să o satisfacă din dorința de a ne prinde sufletul și de a ne-l duce în iad. Ai o slăbiciune pentru alcool? Diavolul te va pune în contexte în care să ai parte de el. Samson, probabil că vă amintiți care a fost slăbiciunea lui. Femeile au fost. Și diavolul i-a dat-o pe Dalila, cu care și-a frânt gâtul. Solomon, împăratul lui Israel, un om care pornește cu Dumnezeu, cu o înțelepciune pe care a căpătat-o de la Dumnezeu, are o slăbiciune. Slăbiciunea lui sunt femeile. Și diavolul îi dă vreo mie. Din dorința de a-i frânge sufletul. Iuda are o problemă cu banii, cu lăcomia de bani. Și diavolul întotdeauna vine să speculeze care sunt slăbiciunile noastre. Ticăloși de felul lui Iuda nu se nasc așa, să știți. Deseori, oamenii aceștia au potențial foarte mare,
dar răspund într-un mod greșit ispitelor. Contextul din seara aceasta este cel din săptămâna patimilor. Marii preoți, cărturarii, fariseii au ajuns la concluzia că Iisus trebuie omorât. Se strâng în taină, conspiră. Ce să facem? Cum să-L prindem? Mulțimile îl iubesc. Nu putem să facem lucrul acesta în public. Și acum haideți să ne uităm cu atenție la ce face Iuda. În primul rând, Iuda plănuiește trădarea. Nu se întâmplă deodată. Dragii mei, fac aici o afirmație. Nici unul dintre noi nu cădem deodată. Noi spunem, nu știu cum a fost posibil pentru X sau Y, deodată a căzut. A fost un om credincios, o femeie evlavioasă, deodată a căzut. Nu este adevărat lucrul ăsta. Nu este nici de cum adevărat. Noi pregătim momentul căderii noastre. Când se întâmplă căderea noastră, de fapt, acela este momentul în care iese la iveală ceea ce am plantat, ceea ce am semănat între timp, ceea ce am trăit. Iuda plănuiește trădarea. În primul rând, în plănuirea aceasta, Iuda conspiră împreună cu dușmanul. Versetul 4 din textul nostru, Luca 22. Iuda s-a dus să se înțeleagă cu preoții cei mai de seamă și cu căpetenile străjerilor templului cum să-l dea în mâinile lor. Și poate partea cea mai dureroasă e că trădarea lui Iisus are loc din interior, dintre cei 12. Și niciodată durerea sau dezastru pe care îl produce Evangheliei, cauzei lui Hristos, nu este mai mare decât atunci când cineva dintre lui Hristos trăiește în eroare morală, în doctrine false, când în felul acesta face ca numele lui Hristos să fie hulit. Iuda știe că liderii religioși ai vremii vor să-L aresteze pe Iisus. Și apoi Iuda știe de întâlnirea de taină de la Palatul Marelui Preot. Și Iuda este cel care le face propunerea. Vi-l dau eu. Am soluție pentru problema voastră. Dragii mei, nu este nimic mai trist ce se poate întâmpla în lumea noastră când un urmaș al lui Hristos trăiește făcând de rușine cauza Evangheliei. Poate divorța oricine, dar când divorțează un credincios, este o rușine pe trupul lui Hristos. Poate trăi oricine în imoralitate, în concubinaj, în orice păcat, dar când un credincios, un om care a fost spălat în sângele lui Hristos, face lucrul acesta, când unul din cei ce sunt al lui Hristos îl trădează pe Mântuitorul, că în final pe el îl trădează, este cea mai mare durere aduse cauzei lui Hristos. Când un credincios face afaceri murdare, când minte, când înșeală, când nu-și ține cuvântul, numele lui Hristos este trădat. Când o familie de credincioși nu-L reprezintă în scara blocului, pe stradă, între colegi, pe Hristos, este o trădare a cauzei lui Hristos. Când doi creștini ajung în tribunal pentru că nu se înțeleg, este o trădare a cauzei lui Hristos. Apoi observ că Iuda caută un avantaj material din trădarea lui Iisus. Versetul 5 ne spune că ei s-au bucurat că și-au căzut la învoială să-i dea bani. Conducătorii poporului nu au nicio stimă, niciun respect pentru Iuda, dar oferta lui se potrivește perfect scopurilor lor. 30 de arginți, cât dorești, atât primești pe sufletul tău. Diavolul va fi generos pentru că vrea să ți-l cumpere, să ți-l ia. Și n-am cum să nu mă întreb în seara aceasta.
Eu cu cât îl vând pe Hristos? Tu cu cât îl vinzi pe Hristos? Pentru câți arginți suntem gata să-L vindem pe Iisus? Vă amintiți de Esau, care este geamăn cu Iacov și care la un moment dat, pentru o ciorbă de linte și vinde dreptul de întâi născut, se pare că a avut stomacul mai mare decât capul și n-a mai contat nimic decât să-și satisfacă o nevoie biologică pe care o avea în acel moment. Dar aș vrea să rețineți că Iuda este avertizat. Iată ce spune Iisus în Luca, capitolul 22, versetele 21 până la 23. Dar iată că mâna vânzătorului meu este cu mine la masa aceasta. Negreșit, fiul omului se duce după cum este rânduit. Dar vai de omul acela prin care este vândut el. Și au început să se întrebe unii pe alții, cine dintre ei să fie acela care va face lucrul acesta. Să știți că la cina Domnului este un moment potrivit de cercetare. Sigur, nu vreau să cumva să transmit ideea că numai la cina Domnului ne cercetăm, pentru că ar fi foarte grav. Dar cina Domnului este un moment special în care ne cercetăm. Iată identificarea trădătorului în timpul mesei pascale. În timp ce celebrau ieșirea din Egipt, în timp ce sărbătoreau protecția lui Dumnezeu, atunci mâna vânzătorului este alături de mâna Mântuitorului. Dragii mei, eu zic că este potrivit ca în seara aceasta să ne cercetăm. Oare eu l-am vândut pe Mântuitorul? Când ucenicii își pun această întrebare, momentul este imortalizat de Leonardo da Vinci în tabloul acela foarte cunoscut de noi, cina cea de taină. Nu cumva sunt eu? E bine să avem momente de acestea în care ne cercetăm. Da, Iuda a fost avertizat, dar a rămas cu inima împietrită. Mai mult decât atât, Iisus este pur și simplu interpretarea mea, să știți aici. Dacă speculez, acordați-mi circumstanțe atenuante. Eu cred că momentul spălării picioarelor, Iisus l-a creat special pentru a-i oferi lui Iuda șansa să se trezească. De unde deduc eu lucrul acesta? Pe lângă faptul că Iisus ne-a dat un exemplu ca noi să slujim altora, e dialogul dintre Iisus și Petru, când Petru zice, Doamne, Tu să-mi speli mie picioarele? Nici de cum. Vă amintiți care este răspunsul Mântuitorului? Petre, dacă nu te spăl eu, nu veți intra în împărăția cerurilor, spunea lucrul acesta, pentru că nu toți erau curați. Îl avea în vedere pe Iuda, care era murdar în inimă. Eu, nu știu, mă cutremur la gândul că aș putea vreodată fi pus în ipostaza în care să știu clar că X mă trădează și datorită trădării lui, eu urmează să mor, să pierd, să dispar, cel puțin din lumea aceasta. Și să iau picioarele și să îi le spăl. Încercați să vă imaginați în ce a fost în sufletul lui Iisus ca om în acele momente? Vi s-a întâmplat vreodată să vă întâlniți cu o persoană care v-a tratat rău, care v-a trădat și să vă crească tensiunea, să vi se schimbe culoarea feței, să nu vă mai puteți găsi cuvintele, să simțiți că totul tremură în dumneavoastră? Probabil că unii dintre dumneavoastră vă puteți identifica ușor cu astfel de trăiri interioare. Dar să iei picioarele trădătorului în mâinile tale și să-i mai oferi o șansă, Iuda, știu că diavolul a speculat un păcat din viața ta. Să mai dau o șansă, trezește-te. Iată ce spune Luca, capitolul 22, cu versetul 22. Iisus spune asta. Negreșit,
Fiul omului se duce după cum este rânduit, dar vai de omul acela prin care este vândut el. Iuda este avertizat, Iuda aude aceste cuvinte. Cum și noi auzim, ca trăind minciună este păcat, ca bârfie este păcat, ca fura este păcat, ca trăind imoralitate este păcat. Le auzim, știm, Biblia ne spune, oricine face astfel de lucruri nu va intra în împărăția lui Dumnezeu. Să nu se înșele nimeni. Biblia e foarte clară, explicită. Oricine trăiește în păcat nu poate intra în împărăția lui Dumnezeu. Și totuși, diavolul, prin nevegherea noastră, ne amorțește conștiința și ajungem să facem lucruri care să-L trădeze pe Hristos. Într-adevăr, în cartea Psalmilor este scris locuința lui, vorba despre Iuda, să rămână pustie și nimeni să nu locuiască în ea și slujba lui să o ia altul. Dar faptul că a fost prezis în Biblie nu înseamnă că Iuda trebuia să fie persoana respectivă. Scrierea nu cauzează problema. După cum buletinul meteo nu el stabilește, determină furtuna, ploaia. Iuda este responsabil pentru alegerea lui, cum și eu și fiecare dintre noi suntem responsabili pentru toate alegerile pe care le facem. Negreșit, fiul omului se duce după cum este rânduit, dar vai de omul acela prin care este vândut el. Nu i-ar fi fost de niciun folos lui Iuda să spună, ei bine, dacă nu-l vând eu, oricum, ca să se împlinească profețiile, cineva trebuie să-l vândă. Și dacă tot pot să fac 30 de arginți, mai bine o fac eu. Așa spun cei care aleg să păcătuiască, să participe, spre exemplu, la afaceri murdare. Oamenii oricum se vor juca jocuri de noroc. Vor consuma alcool, vor consuma droguri, plăceri sexuale. Și dacă nu le ofer eu serviciile astea, ei oricum le cumpără de la altcineva. Mai bine fac și eu un ban. Judecătorul întregului pământ nu-l lasă pe trădător să scape așa de ușor. El spune, mai bine ar fi fost pentru el să nu se fi născut. Dragii mei, știu că este un moment solemn, este un moment care impune o anumită cercetare, dar eu cred că e sănătoasă. Eu cred că e foarte important ca și noi să realizăm că dacă am primit harul de a-L cunoaște pe Hristos, noi nu mai putem trăi oricum. Nu mai putem vorbi orice. Pentru că Hristos este în noi. Noi nu putem trăda cauza lui Hristos. Iuda a auzit avertismentul lui Iisus și a continuat. De ce să dau înapoi? Dacă tot am început relația cu femeia asta și cu bărbatul ăsta, chiar dacă nu-i credincios, de acum o duc până la capăt. Dacă tot pot să câștig în felul acesta, de ce să mă opresc? Mă duc până la capăt. Și cel mai trist lucru care se poate întâmpla cuiva este o inimă împietrită. Eu nu cred că în orașul nostru cel mai dureros lucru care se întâmplă acum este cineva care se găsește într-o fază terminală. Cineva care moare, să zicem, mistuit de cancer. Eu cred că cel mai trist lucru care se întâmplă astăzi în Galați este omul cu inima împietrită, care aude Evanghelia și, ca și Iuda, rămâne în planurile inimii lui. Și Domnul le întreabă în seara aceasta, până când faci lucrul acesta? Iuda își trădează prietenul, nu pe un străin. Citesc acum din Luca, capitolul 22, versetele 47 până la 48, pe când grăia el încă. Iată că a venit o gloată și cel ce se chema Iuda, unul din cei 12, mergea în fruntea lor. El s-a apropiat de Iisus ca să-L sărute.
Și Iisus i-a zis, Iudo, cu o sărutare vinzi tu pe Fiul omului. Ce gest frumos de prietenie, de apropiere. Sunt al lui Hristos, aparțin comunității lui. Cânt laudele lui, dar de luni până sâmbătă îi trădesc cauza. De luni până sâmbătă pot fi identificat cu orice persoană. Nu semăn cu Hristos. Iuda părăsește odaia înainte ca Iisus să finalizeze cina. Urmează avertizarea lui Petru, frumoasele capitole 13 până la 17 din Ioan, Ghețiman, locul întunecat, liniștit, izolat. Iuda conduce garda, Iuda identifică victima, sărutul, un gest intim folosit de data aceasta pentru trădare. Și ce urmează? Iuda se sinucide. Iată ce spune Matei, capitolul 27, versetele 3 până la 5. Atunci, Iuda, vânzătorul, când a văzut că Iisus a fost osândit la moarte, vă rog să notați ce spune mai departe Biblia, s-a căit. A adus înapoi cei 30 de arginți, i-a dat preoților celor mai de seamă și bătrânilor și a zis, am păcătuit căci am vândut sânge nevinovat. Ce ne pasă nouă? Atâția bani dădeau liderii vremii pentru Iuda. Ce ne pasă nouă? I-au răspuns ei, treaba ta. Iuda a aruncat arginți în templu și s-a dus de s-a spânzurat. Are remușcări, regretă, se căiește, dar nu se pocăiește, ci alege să se sinucidă. Și mă întorc la Ezechiel, capitolul 33. De data aceasta vreau să citesc mai multe versete de aici, de la 13 până la 16. Când zic celui neprihănit că va trăi negreșit, dacă se încrede în neprihănirea lui și săvârșește nelegiuirea, atunci toată neprihănirea lui se va uita. Și el va muri din pricina nelegiuirii pe care a săvârșit-o. Dimpotrivă, ascultați partea asta. Când zic celui rău, vei muri. Dacă se întoarce de la păcatele lui și face ce este bine și plăcut, dacă dă înapoi zălogul, întoarce ce a răpit, urmează învățăturile care dau viață și nu săvârșește nicio nelegiuire, va trăi negreșit și nu va muri. Toate păcatele pe care le-a săvârșit se vor uita. A făcut ce este bine și plăcut și va trăi negreșit. Înțelegeți inima lui Dumnezeu care nu dorește moartea păcătosului? Până în ultima clipă, Dumnezeu ne cheamă, întoarce-te din căile tale. Doi ucenici care îl trădează pe Mântuitorul, Petru și Iuda, mă rog, mai puțin Ioan, toți ceilalți se leapă de fiecare în felul lor, dar cei doi sunt mai proeminenți. Amândoi se căiesc, regretă, știu că au greșit, că au păcătuit. Petru se pocăiește și Domnul face din el apostol. Iuda se căiește și se sinucide. Are doar regrete, dar este pierdut pentru eternitate. Patru lecții pe care eu le învăț de aici, de la Iuda. Prima. Nu contează abilitățile sau darurile noastre, ci caracterul nostru. Pot fi cel mai înzestrat om de sub soare, să încânt pe toată lumea, să am daruri spirituale deosebite. Toate acestea se pot transforma în slăbiciunile mele. Orice tărie din viața mea poate deveni slăbiciunea mea. Dacă am darul administrării, darul organizării, mă pricep foarte bine să le fac pe toate acestea, asta mă poate duce la a deveni poruncitor, de a fi arogant și de a-i condamna pe alții. Dacă sunt o persoană iubitoare, spre exemplu, nevegherea mea mă poate aduce la a fi o persoană senzațională,
senzuală, scuzați-mă. Dacă cumva sunt o persoană smerită, smerenia mea se poate transforma în a nu face nimic pentru Domnul, că eu nu mă bag în față. Îi las pe alții să se bage în față. Dacă am darul vorbirii, dacă mă pricep la arta aceasta a oratoriei, de a găsi cuvintele potrivite, inflexiunea vocii, gestică și ce mai vreți dumneavoastră, asta mă poate duce la ideea că sunt spiritual doar pentru că mă pricep să vorbesc. Așa că mare grijă. Nu darurile, nu abilitățile noastre sunt importante, pentru că, dragii mei, ce avem să nu fi primit? Spuneți-mi dumneavoastră, ce aveți din ceea ce sunteți, sau eu, să nu fi primit de la Domnul? IQ-ul pe care îl ai, nu te-ai dus tu undeva să ți-l creezi. Este darul lui Dumnezeu. Faptul că ai un dar spiritual sau altul este o înzestrare care a venit de la Duhul Sfânt. Și Apostolul Pavel zice, și dacă tot ce avem e darul lui Dumnezeu, de ce ne lăudăm ca și cum ar fi ale noastre? Este un verset care merită atenția noastră în Matei, capitolul 7, cred că versetul 15 sau 16, Iisus vorbind despre profeții mincinoși spune, după roade îi veți cunoaște. Nu după daruri, nu după carismă, nu după abilități, nu după cât de deștept suntem, nu după toate astea, ci după roade. Domnul să ne ajute să rodim, frați și sorori. A doua lecție pe care o învăț, nu te identifica cu spiritul lumii, cu sistemul ei de valori, că lumea te ucide. Iuda s-a identificat cu lumea, a fost lumesc, mintea și inima lui au fost acaparate de acceptarea lumii, să fiu privit bine de ceilalți, de poziție, de recunoaștere, prestigiu, influență, putere, bogăție. Da, Iuda a căzut aici dramatic. A treia lecție pe care o învăț, lăcomia este foarte periculoasă. Biblia îmi spune că este închinare la idoli. Lăcomia este una dintre cele mai destructive patimi. Păcatul care crește în Iuda este tocmai iubirea de bani, lăcomia de bani. Ce vreți să-mi dați, le zice el marilor preoți, și îl dau în mâinile voastre. A avut înzestrări financiare, abilități financiare. De asta l-a pus Iisus casierul grupului, dar refuză să se pocăiască și a împietrit inima în păcatul lui. Iisus i-a dat șansa să se pocăiască, l-a chemat. Dar Iuda și-a urmat pornirile lăuntrice. Și apoi, ultima lecție pe care o învăț, adică sunt multe, dar cea pe care o amintesc acum, este că regretul nu este tot una cu pocăința. Poți să regreți orice și Iuda a regretat, dar pocăința este diferită. Pocăința înseamnă să-ți mărturisești păcatul, să te lași de el, să te întorci de la ceea ce ai făcut rău, la ceea ce Dumnezeu îți cere să faci bine. Dragii mei, frați și surori, Iuda în ziua aceasta ne tulbură inimile. Dar aș vrea să vă uitați la Hristos în ziua aceasta, care până în ultima clipă oferă șanse. Până în ultima clipă îi oferă oportunitatea lui Iuda să se întoarcă la Domnul. Aș vrea, înainte de a fi condus de Marcel la momentul acesta al cinei Domnului, să avem un timp în care să ne rugăm fiecare dintre noi. Merită să avem această întrebare, nu cumva sunt eu, Doamne? Și dacă identific că eu sunt sau sunt domenii din viața mea unde diavolul m-a înfrânt, este vremea în care să mă pocăiesc, să mă schimb cu ajutorul lui
și prin harul Lui. Haideți să ne ridicăm în picioare și să petrecem un timp în care ne rugăm. Iisus, oare doar Iuda a fost un trădător? De multe ori, Doamne, ne dorim, nu știu, să trăim, mai ales în săptămâna mare, la înălțimea aceea spirituală pe care Tu o dorești, la care noi trebuie să ne ridicăm, și de multe ori realizăm că nu putem, Iisus, și singura noastră scăpare este să privim la Tine, Doamne, să alergăm la Tine, pentru că în Tine, Iisus, și în sângele Tău, pur și simplu, omenescul nostru, firescul nostru, păcatul nostru se dizolvă și Tu ești Cel care poți să ne regenerezi, Doamne. Și ucenicii au fugit și Te-au trădat, Doamne, într-un fel sau altul toți. Și noi Te-am trădat într-un fel sau altul toți. Și astăzi Tu ne confrunți cu Evanghelia și ne cerem iertare, Iisus. Îndură-Te de fiecare dintre noi, Doamne. Și în mijlocul acestei tensiuni dintre imperfecțiunea noastră, dintre păcatul nostru și dintre ființa Ta minunată și sfințenia Ta, Te rog frumos să ne ajuți Tu, Doamne. Învrednicește-ne în ziua aceasta și iartă-ne în ziua aceasta, Iisus. Alergăm la Tine pentru că n-avem la cine să ne ducem. Îndură-Te de fiecare dintre noi, Iisus. Și răscumpără pe fiecare dintre noi, Doamne. Și îți mulțumim că faci lucrul acesta. Amin. Dragii mei, vreau să spun că tensiunea acestei săptămâni și, nu știu, tensiunea din Joia Mare și din Vinerea Mare este una foarte mare și toți dorim într-un fel să experimentăm un pisc spiritual. Nu știu, poate și ucenicii și-au dorit lucrul acesta. Dragii mei, a fost un moment special, sărbătoarea Paștelui, și Luca consemnează faptul că Iisus spune ceva foarte drăguț, foarte frumos. Mi-am dorit tare mult să mănânc, adică să sărbătoresc Paștele ăsta împreună cu voi. Și este momentul acesta emoționant când Iisus le spune despre jertfa Lui, despre trupul Lui care se va frânge, despre sângele Lui care se va vărsa. Și, mă rog, ne-am fi așteptat ca ucenicii pur și simplu să înțeleagă momentul acela, să fie alături de Iisus și, nu știu, seara aceea să decurgă într-un moment din ăsta spiritual de mare intensitate, cu rugăciuni, cu îmbrățișări, cu, nu știu, cu tot ce înseamnă mai bun. Așa s-a întâmplat? Unul a trădat și a fugit în noapte. Ceilalți 11 au început să se certe foarte strașnic. Am mai învățat un cuvânt de la frații din Moldova. Au început să se certe strașnic care să fie șeful. Apoi Iisus, dragii mei, cuprins de acea întristare, se duce în grădina Ghetseman și ia pe cei 3 cei mai apropiați și spune: vegheați cu mine, rugați-vă pentru mine, pentru că sufletul meu este cuprins de o întristare de moarte. Și ăștia se culcă, dragii mei. Și apoi, în momentul arestării, fug toți capoii de potârniche. Și Iisus rămâne singur. Ceea ce este magistral, dragii mei, este că Iisus i-a iubit pe ai săi și i-a iubit până la capăt. Și este momentul acela când, mă rog, după înviere, când Iisus îi primește și îi face apostol și îi trimite în toată lumea și Evanghelia a ajuns până la noi. Suntem noi astăzi pregătiți? Am vrea să fim pregătiți, dar de multe ori poate ne regăsim în acest tumult din viața noastră, din ceea ce trăim, și venim aici încărcați, certați, nu mai știu cum, nemulțumiți cu tot ce este omenescul nostru, și singura noastră șansă este să ne întâlnim cu Hristos.
și firescul nostru și omenescul nostru să se topească în el, dragii mei. Și asta înseamnă cina din seara aceasta. E șansa și lui Iuda să se pocăiască, nu Iuda care a murit, ci Iuda, eu sau tu, să fim pur și simplu transformați și convertiți de singurul care poate să facă aceasta și care este Hristos și care și-a dat viața pentru noi. Luca, capitolul 22. Iisus le-a zis: am dorit mult să mănânc paștele acestea cu voi înainte de patima mea, căci vă spun că de acum încolo nu le voi mai mânca până la împlinirea lor în împărăția lui Dumnezeu. Și a luat un pahar, a mulțumit lui Dumnezeu și a zis: luați paharul acesta și împărțiți-l între voi, pentru că vă spun că nu voi mai bea de acum încolo din rodul viței, până când va veni împărăția lui Dumnezeu. Apoi a luat o pâine, după ce a mulțumit lui Dumnezeu, a frânt-o, le-a dat-o zicând: acesta este trupul meu, care se dă pentru voi, să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea. Tot astfel, după ce au mâncat, a luat paharul și l-a dat zicând: acest pahar este legământul cel nou făcut în sângele meu, care se varsă pentru voi. Dragii mei, este șansa noastră să ne identificăm cu Hristos și firescul nostru și omenescul nostru să fie topit de prezența lui Hristos. Și asta vrem să facem în continuare, dragii mei. Cei care am încheiat legământ cu Domnul Iisus în apa botezului, ne-am cercetat și realizăm faptul că fără El nu putem să facem absolut nimic. Cu căință și cu dorința aceasta sinceră de a fi iertat, putem să ne împărtășim în momentele următoare. Pentru că, într-adevăr, este un moment solemn, nu doar că este Joia Mare, ci de fiecare dată, dragii mei, când stăm la masă cu Domnul, care și-a dorit tare mult ca noi să fim în seara aceasta cu El. Aș vrea că în momentele următoare să facem lucrul acesta. Cere-mi poate cu
Așa cum spuneam, în Evanghelie, dragii mei, a fost momentul acela frumos când Iisus a frânt pâinea și a zis ucenicilor, luați și mâncați toți din ea, pentru că simbolizează trupul meu care se frânge pentru voi. Îți mulțumim, Iisus. În momentele acestea speciale, te rog, binecuvântează-ne pe fiecare în parte. Iartă-ne, Doamne. Tu ești Mântuitorul nostru și, Doamne, Tu știi că Te iubim. Dă-ne har și ajutor în continuare, Doamne, să ne alipim inima de Tine. Lasă pe Duhul Tău cel Sfânt peste viața noastră și, Doamne, învrednicește-ne nu numai la momentul acesta, ci ori de câte ori, Doamne, este momentul când trebuie să ne împărtășim cu trupul și sângele Tău. Să trăim o viață pe care Tu o dorești, Doamne, o viață pe care Tu să o binecuvântezi. Te rog să dai acestei pâini valoarea trupului Tău care s-a frânt la Golgota pentru fiecare dintre noi, s-a frânt de fapt pentru toți oamenii, Doamne, dacă se întorc la Tine. Și dă acestui rod al viței valoarea sângelui Tău care s-a vărsat pentru noi și îți mulțumim. Amin. Doamne, e un har pe care Tu ne-l dai și în seara aceasta nouă să ne putem împărtăși cu trupul și sângele Fiului Tău, Iisus Hristos. Asta înseamnă că păcatele noastre au fost iertate prin Hristos. Asta înseamnă că avem viață veșnică. Asta înseamnă că suntem iertați. Slavă Ție pentru aceasta! Îți mulțumesc, Doamne, că noi ca biserică am putut împreună să fim părtași la acest moment atât de special, când împreună, ca trupul lui Hristos, să ne împărtășim cu capul nostru, care este Hristos Domnul. Îți mulțumesc, Doamne! Binecuvântă biserica Ta în continuare! Acum când plecăm, Doamne, din locul acesta, fii cu fiecare dintre noi. Mâine când ne vom aminti de moartea lui Hristos, Doamne, și apoi de învierea glorioasă a lui Hristos, Doamne, sărbătoarea aceasta să impulsioneze ființele noastre, Doamne, și să trăim, Doamne, ceea ce experimentăm zilele acestea. Ajută-ne la aceasta, Doamne. Ne încredințăm în mâinile Tale, Doamne. Fii binecuvântat în veci. Amin. Puteți să ocupați locurile. Slujba din seara aceasta se oprește aici. Mulțumim Domnului pentru harul pe care l-am avut să ne împărtășim. Mâine seară, începând cu orele 19, vă invităm să fim împreună aici, să ne amintim de jertfa Mântuitorului nostru. Domnul să vă binecuvânteze cu o seară liniștită și cu o odihnă pentru trup și minte.